Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru weekend 23-24 mai. Vă spuneam eu și în previziunile pentru această săptămână că este un weekend foarte bun să facem ordine în viața noastră, să aranjăm totul așa cum ne este benefic, da? Acea zonă în care, nu știu, am fost stresați, a fost dezordine, au fost lucruri aruncate peste tot sau nu am avut un program, da, foarte bine pus la punct. Uite, weekendul acesta e foarte bun să ne reorganizăm. Chiar e foarte bun pe așa ceva și mai mult decât atât să știți că e un weekend în general despre muncă, despre rutină, despre sănătate, despre curățenie, despre toată zona aceasta și tot acest weekend să știți că ne invită așa pe fiecare în parte să mai apelăm la iubire, la iertare. Uite, este un weekend bun pentru că Venus, pe de-o parte, din Rac, de acolo face aspecte bune cu nodurile lunare. La grad exact este în weekend, dar se simte deja și o să se mai simtă. Mai mult decât atât, uite, ziua de sâmbătă, spre exemplu, începe așa într-o notă de vorbărie. Multe drumuri, surprize care apar, adevăruri care se zic, trebuie să fim atenți să nu fim prea ascuțiți la limbă. Și mai mult decât atât, undeva sâmbătă, să știți că este o zi foarte încărcată din punct de vedere karmic, adică e acel moment în care deschizi dulapul și cad toate lucrurile din dulap pentru că nu sunt aranjate într-o ordine, da? Acum, metaforic vorbind sau nu, da? Deci în viața fiecăruia găsim dulapul cu probleme, da? Dulapul cu dezordine și e un moment bun să aranjăm, da? Totul într-un mod anume, da? Nu e despre purificare neapărat acest weekend. Poate să fie și cu asta, dar mai degrabă aș spune eu că e și despre o oarecare ordine, da, pe care o putem face. Mai mult decât atât, uite, ziua de sâmbătă avem așa, Marea Preoteasă și Împărăteasa. Da? Deci e o zi de sâmbătă în care atenția tuturor va fi foarte puternic îndreptată și pe ideea aceasta de confort, de liniște, însă energia generală de sâmbătă este arcana judecata. Da? Deci un moment în care, așa cum spuneam, pot veni vești din trecut, putem să ne trezim în niște situații în care am mai fost, dar pe care acum le putem rezolva. Posibil într-un mod diferit. Uite, e un weekend în care dacă am fost stresați, da, pe ceva anume, e foarte bine să ne apucăm să punem în practică. De asemenea, ziua de sâmbătă predispune spre vești importante în familie, în cercul de prieteni, la muncă, sau știu eu, tot felul de activități care se petrec și care îi iau și pe ceilalți în vizor. Apoi avem ziua de duminică care vine cu niște discuții așa destul de interesante. Poate să fie o zi de duminică ușor aglomerată, nu înseamnă că e negativă. O să avem cu toții chef de vorbă, de critică, mare atenție pe critica asta, că de cele mai multe ori știți cum e, că arăți cu degetul către cineva, dar toate celelalte degete sunt îndreptate către tine. De regulă, dacă vedem un gunoi, să zic așa, prin jurul nostru, poate e bine, știu eu, să luăm, să spunem, să curățăm, dar poate e bine să ne uităm și la noi. Da? Și la noi, că cine știe ce avem și noi, da? Că se reflectă în realitate. Ziua de duminică vine cu împărăteasa și, nu, cu împăratul și Marea Preoteasă. Da? Iar energia generală de duminică este arcana majoră, lumea, da? Deci un moment de eliberare ziua de duminică, poate e cel moment în care spunem în sfârșit ce avem pe suflet, dar poate să fie, bineînțeles, și o zi de duminică ușor mai aglomerată, poate avem mai multe lucruri de închis, însă poate să fie și o zi de duminică în care ne relaxăm după ordinea pe care am pus-o în viața noastră undeva în ziua de sâmbătă, însă duminică e și despre a analiza așa pe mai multe părți anumite planuri, anumite situații și tare bine ar fi în acest weekend să mai coborâm așa cu picioarele pe pământ și să ne concentrăm puțin și pe partea practică a vieții, da? A vieții. Eu zic că în general este un weekend bun, să știți. Chiar e un weekend bun în care, dacă, repet, poate am amânat să facem ceva, în general, în viața noastră, uite, acum e un moment bun să punem și în practică. Hai să vedem ce spune acest oracol pentru acest weekend. Și avem multe mesaje. În primul rând avem așa: curățenie, da? O nouă casă, o nouă atitudine. Da, exact ce povesteam. O nouă casă, o nouă atitudine, un nou mod de a acționa. Deci e despre a aranja, e despre a face curat, e despre a vedea ce anume ne stresează și să mergem să rezolvăm situația respectivă. Apoi avem aici luna septembrie,
cifra 9, da? Deci poate e un moment de final sau poate, știu eu, acum a sosit momentul să facem curățenia. Mai văd aici o legătură cu zodia Fecioară, zodia Balanță, iar energia care a mai ieșit e despre a fi atenți la finanțe, da? O atenție mare la bani. Iar la bază avem un prieten apropiat, o plăcere împreună cu un prieten apropiat. Asta nu știu, poate să însemne și o cafea, da, pe care o servești cu cineva, un ceai, o plimbare, un prânz pe care îl împarți, ceva. Da? Deci e un weekend în care cu siguranță avem și ajutor de la ceilalți. Iar energia, uite, care a mai ieșit, că a mai ieșit un mesaj, acum ce să facem? Avem o cizmă. Creșteți eforturile pentru a-ți îndeplini scopurile. Da? E și despre asta. E despre a acționa. Bun, cam atât așa ca și energie generală. Să știți că pentru fiecare zodie în parte se simte așa un moment karmic pe undeva și o să discutăm unde anume e acel moment karmic și unde anume ar trebui fiecare să-și pună ordine în acest weekend pentru a reuși să-și deblocheze foarte multe aspecte în viață. Da? E un moment bun, părerea mea. Suntem pe lună în creștere, deci tot ce facem acum crește. Dacă facem ordine, se ordonează și se clarifică mult mai multe aspecte din viața noastră față de cum ne-am propus. Cam atât în mare parte, vreau să discutăm pentru fiecare zodie în parte. Vă invit pe aplicația mea, pe site-ul meu, aveți link în primul comentariu, acolo găsiți filmări. Pe site le găsiți traduse momentan în mai multe limbi, pe aplicație încă așteptăm, pe aplicație găsiți doar în limba română. Da? Momentan doar previziunile zilnice, dar acum când eu filmez, da? Dar e posibil ca între timp să se deblocheze și pe aplicație. Aștept răspuns, cum primesc ceva, fac o postare, o filmare și vă anunț, dar, repet, până atunci ne vedem acolo, e foarte simplu de intrat. O să mai fac videoclipuri explicative, dar acolo mă găsiți în liniște și pace, fără reclame în timpul vizionării unui videoclip și vă uitați cât vreți voi. Da? Aveți, bineînțeles, și părțile bonus, cei care vreți părțile bonus, cei care vreți filmări în plus, cele care erau și pe YouTube, că nu e nimic diferit. La fel găsiți, dar momentan doar pe site. Da? Acum când filmez eu, sunt doar pe site. Când se deblochează și în aplicație, dau un semn. Oficial, momentan, asta e situația. Bun, și acestea fiind spuse, și vă mai rog frumos pe cei care ați înțeles unde anume s-au mutat toate filmările de pe YouTube, vă rog frumos să-i ajutați și pe ceilalți, că mai sunt oameni care lasă comentarii, încă nu au înțeles exact unde anume să meargă, ce s-a întâmplat și vă rog frumos să-i ajutați. Vă mulțumesc celor care deja am văzut că ați început să scrieți și să ajutați ceilalți urmăritori. Vă mulțumesc, până la urmă trebuie să ne ajutăm între noi că suntem oameni. Vă îmbrățișez și vă doresc un weekend cât mai plăcut.